Vreau să dau wingman cu down. Типа с крышта. Main nu văd. Adică ăla profilul tău, drag, și ăla. Am poate ai vărghi eu cu telefonul așa, dar cred că ați vărghi data viitoare pe Discord să este an. Pe computer. Acum stai să văd dacă să mă bagi dracu. Până și n-am niciun skin. Băi, sincer, eu ne-aș lua Prime, băi, ca mă e chiar nu l-am. Ne-aș lua Prime ăsta chestia. Eu ne-aș lua Prime, tu cu Siege-ul și ala Ana, tu la vreo câte ceasuri ai, 100 aproape. Eu încă zic bun, eram pe căcat și alte computer, vreo 2 păsări merge dracu. Nici n-a reușit să mă joc eu cine știe ce. Bag accept. N-a reușit eu să mă joc cine știe ce, căcatul sau chestia. Am vreo 30 ceasuri pe căzbă, dar mă rog. Mi-ar dori niște skinner și drept. Cine n-ar vrea skinner? Stai să mă. Am câștigat măciurile celelalte, o să vreau aici să văd. Și eu cu profilul ăla, e ială, 2 bulgări. Eu aș sta cu ăsta în măci. Cum și-am sărit? Короче. Короче. Păi ăștia o leacă să picalesc, cred. Hai prin stânga, dreapta, cred că eu așa e pe la balcon prima dată, nu știu cine. E pe acolo, îți dai cap cu deagle în ea. Ești cu țățân. Hai să caut. Ia, mai mergi cu calul cealaltă, ca pe căzul. Yes, mergi silent. Ăștia vor să-ți dai push. Tu mergi pe acolo. Minus. Găină. Uși, mă teleportez. Ah, fuck. Cine se ridică? Uite. Ușcat. Turbosul. Deci... Tu înțelegi că eu armură n-am? Eu armură dracu n-am să stai și mă da să lești. Bă, termină. Eu 78 armură am. Ușă! Fuck. Și ne-a luat și automat scump. Fix când am aruncat bomba, m-a zasălit în cap. Короче, ne-a sărit, nu știu cine a făcut. Ce stai alea, că este... Короче. Pe atâta nu vreau să-l iau. Am Borușa. Nu vreau să iau căcat și ala idiot. Nu mai eu sunt mort. Dar el mă știe acolo, cred. Eu că trebuie să dau în cap. Wi-Fi-ul cu care. Stina. Drag să nu restricționez nea video. Fuck! Mă, cred că. De ia să iei. O să vezi la cap. Aia sunt stânga. Na, cred că sunt în bază acolo. O, da, știu o reacție ca la Fabicioc. N-ai văzut că a pus bomba acolo în spate. Nu bomba, dar...
În spate, bre. În spate, bre, o pus smoke acolo. Smoke, dar pot să slupă, da. Nu, dacă dai tu clash la măciul ăsta, mă zbrac. Nu ține apăsat cal. Nu ține apăsat calule. Ce tu nu știu, da. Și? Caro, știi ce am făcut? M-am închiorâs singur și a venit la mine și m-a ucis. Na, eu nu m-aș duce pe acolo. S-a văzut acum. Ia uite, vezi? Fac, scasoi. Era galna ăsta. A, m-a luat dintr-o parte, scatisena. We must work together. Să-ți băgați. Throw to the core. Și am dat. Drop. Gărdus, pățanu. Vrei să vezi cum tai unul? Care-l cer mai pe acolo? I'm throwing fire. Am o treabă dracu de cap. Короче. Fuck. Я ще просто ще. N-am bomba. Могу тут тебе парче. Te așteaptă în scările și de sus. El pe mine mă așteaptă la bombă. El pe mine mă așteaptă la bombă. Be killed. Cățina. Vezi, am așa să nu e ca disrespect să mă ușet dreapta. Hai să măcar dacă leu să-i folosesc. Grenade out. Stai bre cu mine. Stai cu mine, cu dreapta. Ce-și dau? Тебе спал в глупо без гумора. Что он что-нибудь факт. Am scris așa să e ca disrespect și așa ne omoară. What the fuck? Ще купать. Спать. Да, дашка су. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Eu vreau eu să văd și vârghesc ca ăștia. Da. Știi, și vreau eu să văd și vârghesc ca ăștia dacă vârghi ceva. Eu m-aș duce acolo pe la balcon. These fellas are gonna regret waking up this morning. Îl dom! Și eu. S-o și făcut. Нет? Где густо? Mother, fuck! Cum îți duc? A? Ce veci, mă. Где густо? На Move it, son. Я да не одет. Надо. Să știi și la... Deploying flashbang.
Fucking. Минус. Am crezut că ai zdochnit. Каспер. Scări? Counter-terrorists win. Champion. Are automat. Încăcat. Да? Fuck. Go, go, go. Nu. Dă-te, băi, grav. Eu dau. Mouse-ul ăsta are așa un intensivity la говнul ăsta de... Counter-terrorists win. Mouse-ul ăsta are așa un intensivity. Eu dau! Mouse-ul ăsta are așa un fucking sensitivity la cum îi zice... Let's go. Capeț. Grenade out. Dar cine s-a auzit în spate? Flashbang. Ижил? Я ждем косой. Ижил. Un не рад. А. Eu nu-s casoi, asta e recoilul casoi. Как тут у нас? Două patroane. Ну, когда тече. Și unii vărica este. Там первый замагинец. Ставим тише, ставим тише. Ближка, ставим тише. Dar știu, Black, Со свиньем быть. ca în Siege-ul tău. Газ, могу запитать. Counter-terrorists win. There you go. That's what I like to see. Ia. Move it, move it. Incendiary. Să fim cum eu sau eu m-am teleportat? Deploying flashbang. Ies la balcon, походу. Counter-terrorists Yo. win. Right on. Знаю. Tu crești la kill-uri, băieți. Tu crești la kill-uri, băieți. Ia dă-ți eu un decoy, Peter. Crezi că n-ai des? Come on, jump, drop. Decoys out. Throwing flashbang. Fac. Minus. Counter-terrorists win. Now we're really laying into them. Am bombele lui Sex Machine. Am. Ce? Bă, te calești pe mine. Famas. Tu ai putut să-ți cumperi Famasul? Remember, this is Să bandit country. Shoot everything. Throwing fire. Ia, mă crezi că vin de la... Deploying flashbang. Fuck. Minus. Ia zi. Hai, mergem. Counter-terrorists win. There's no stopping us. Fuck, da. Короче, cât e? 15 minute. Заебись. Решить уже выйдешь. Sex Machine left the server. A? Te-ai instalat Warzone? Ia, nu mai zi.